Bună ziua, oameni buni! Bine v-am găsit la un nou gaming! Car Drifting Racing jucăm azi. E un joc cu mașini, cu drifturi, o să vedeți, e foarte șmecher, grafică, excelentă, deci foarte bun. Deci aici puteți să vă alegeți mașinile, dați la ele, le studiați. Custom, mă zis, aici puteți la orice culoare, dar bine, să aveți bani. 49, i-am dat atâta. No, în fine, țineți-o. Să începem, oameni buni. Să începem. No, bun, go. Aici e harta. E ca un fel de Weekend Racing. Destul de fain. No, bun, să dăm tare. Am început! What the fuck? Direct cum am pământ. Nu să vedem unde voi avea. No, bun, am început. Aici avem prima aia de mână care trebuie să spune că e agrămat. Oprea? Asta-i putem în gură. Nu avem și ceasmă, nici o mașină, nici o meră. Nici. Drift! Bun! Destul de șmecher. No, bun. Bun. Iată. Uai, de pura măsă. Nu. Uai, ce mă putea să mă. Bun. Așa am harta. Și foarte șmecher jocul. Finish! Am terminat, nu cât bani avem. Like. Dăm? Nu dăm, păi stau mai. Please wait, așteptăm. Ok, retri. Mai jucăm o dată. Tam. Am început din nou. Și go! Ia uite ce drift, tată! Nu cum se uită ăla, nu cum se uită. Vreau cum se vede așa. Nu, așa nu avem. Nu uit. Ce drifturi face. Nu e bună, nu, ce fain, rău. Nu, nu vă place? De ce drifturi face? Nu, bun, am fost și de la frâna de mână. Și asta e bun. What the fuck? N-am făcut de... Haide. Nu ca să ne-am oprit. Trebuie să ne un drift. Spectaculos. Hai mai încercăm o dată. Later. Încercăm încă o dată. E extraordinar de șmecher jocul ăsta. Nu, bun. Acum începem. Eu vă recomand să-l jucați, e foarte fain, e foarte fain, nici nu vrea driftul. Foarte fain, adică... Hai să mă fain, nu. Bun, nu trebuie să mă sperie. Bun.
Aici mic iar ne băgăm în ceva. Frână! Nu, e bun. Fără frână. Cred că merităm un drift. Finish! Ia să ne putem să cumpărăm o altă mașină. Bun, garaj, să ne uităm la filmare. Nu, da, asta m-am pățit deja. Garaj. Da. Customizise. Un loc. Wow, de ce gustam și asta. Să mai jucăm. Și turbo, bun. Să mai jucăm un pic. Ca să facem 12 minute să cumpărăm mașina. Ce faină, albă, faină. Am început. Nu ne place, așa e cel mai fain, cred. Nu tot așa e cel mai fain. Nu pot gura mea, nu știu matură ce facem. Curvă. Ce pizda, mă, acum driftul. E bun și asta a fost. Sper că v-a plăcut. Dacă vă place, mai jucăm. Lăsați comentarii. Vreți să mai jucăm acest joc? Da sau nu? Uitați-mă, toți 7000 și atât avem. Nu, uitați ce mașini faine, mă. Ia uitați. Uitați, vai ce mică asta. What? Uai de masă, ce șmecheră e mașina. Nu uitați. Asta nu e joc. Vai cu camionul. Nu cred. Vai, ce faină. Trebuie neapărat să continuăm acest joc. Dacă v-a plăcut, lăsați în comentarii. Să mai jucăm acest joc. E foarte fain. Uitați ce mașini faine. Uitați. Vai, ce fain și asta. Dacă v-a plăcut, lăsați comentarii. Că știu de morgă. Lăsați comentarii să mai jucăm acest joc. Eu v-am pupat și o zi bună, măi. O zi bună de sâmbătă, măi. Nu v-am lăsat, măi.